Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii aprilie. Dragilor, eu sunt Ana Fotescu, astrologul vostru aici pe Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu v-ați abonat încă acestui canal, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă invit să distribuiți videourile care rezonează cu voi și altor persoane, astfel încât această comunitate să se mărească și mesajele mele să ajungă la cât mai mulți oameni. Această abonare este complet gratuită, tot ce trebuie să faceți, așa cum v-am spus, este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul. Dragilor, acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți informații personalizate, dacă doriți să aprofundați mai mult profilul vostru astrologic, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. De asemenea, dacă vă cunoașteți ascendentul zodiacal și dacă vă cunoașteți zodia în care aveți amplasată luna în harta natală, vă recomand să urmăriți și videourile aferente, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele pe perioada lunii aprilie. Așadar, dragilor, înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani tuturor sărbătoriților din această lună multă sănătate, multă iubire, multă liniște sufletească și la cât mai multe realizări, dragii mei. Haideți să începem! Bun găsit, dragi native ai zodiei Berbec, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii martie. Dragilor, acest horoscop este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, pentru voi începutul de lună este unul în care accentul se pune în sfera socială. Este posibil să fiți mai activi din acest punct de vedere, să doriți să participați la anumite evenimente sociale, să doriți să fiți mai prezenți în zona aceasta în grupurile de prieteni, să fiți mai volubili, mai joviali, mai dornici de a vă trăi viața într-un mod ceva mai expus ochilor celor din jur. De asemenea, este important să fiți cu băgare de seamă, deoarece se pot activa anumite chestiuni din trecutul vostru social, adică se pot trezi anumite dezamăgiri în interiorul vostru legate de anumite prietenii din trecut, anumite traume, de ce nu, în cazul în care a existat așa ceva. De asemenea, pot ieși la suprafață anumite chestiuni legate de frica de a vă expune în public, de a vorbi în public, de a vă conecta cu persoane noi, cu persoane străine. Totodată, pentru voi este important să vă regândiți obiectivele pe termen mediu și lung, să vedeți dacă acestea sunt în concordanță cu ceea ce trăiți în prezent, dacă există posibilitatea ca voi să vi le îndepliniți sau nu, dacă sunteți cu adevărat conectați la acestea, dacă ele reflectă ceea ce trăiți în prezent, ceea ce vă doriți cu adevărat, dacă sunteți pe drumul cel bun, dacă aveți un plan prestabilit pe care să-l urmați și tot așa. Deci începutul de lună vine așa cu această dorință de a vă calibra mult mai bine în sfera socială. De asemenea, puteți constata în grupurile din care faceți parte că există anumite nereguli sau că sunt persoane care sunt false, care încearcă să aducă în prim plan chestiuni care nu sunt adevărate sau care nu îi caracterizează cu adevărat. Iar acest lucru este posibil să vă irite, să vă deranjeze și să aveți tendința să fiți un pic cam prea direcți și să expuneți aceste persoane, da? Iar acest lucru să genereze tensiuni, să genereze posibile conflicte și atunci este bine totuși să încercați să cugetați înainte să faceți astfel de lucruri, să vedeți dacă într-adevăr merită tot acest efort, lucrurile de acest gen, sau pur și simplu este suficient să vă îndepărtați de persoanele care vă displac
și să vă continuați drumul vostru. Poate fi un moment benefic pentru voi în care să vă vindecați anumite chestiuni din subconștient sau dacă nu vi le vindecați, să le conștientizați, să iasă la suprafață, să iasă din subconștient, să ajungă în planul conștient, să reușiți să deveniți mai clari în ceea ce se întâmplă în viața voastră, să aveți o mai mare claritate. Ei bine, totodată pot apărea anumite șanse, anumite oportunități, anumite persoane în viața voastră care să vă ajute, să vă ghideze în demersul vostru, care să vă însoțească în această perioadă, care este posibil să vină către voi cu o oarecare confuzie. Și atunci aveți ocazia ca prin intermediul evenimentelor sociale la care participați să cunoașteți persoane care să aibă o importanță majoră în parcursul vostru, care să vă ajute în evoluția personală. Atenție la modul în care comunicați la locul de muncă sau în mediul profesional, în afaceri, pentru cei dintre voi care vă regăsiți în astfel de situații, pentru că puteți avea tendința să nu exprimați foarte acurat ceea ce gândiți și ceea ce simțiți, da? Adică dacă aveți de semnat contracte importante, dacă aveți de luat decizii majore, dacă doriți să vă dați demisia, da? Sau să aplicați pentru o nouă poziție, nu este o perioadă benefică aceasta de început și mijloc al lunii aprilie. Acum este o perioadă bună în care să reflectați, în care să analizați, în care să vă documentați, să vă informați foarte bine înainte de a vă lua niște decizii majore în acest plan al vieții voastre. Deci fiți cu băgare de seamă, astfel încât să vă puneți la punct cu ceea ce aveți de făcut. Mijlocul lunii pentru voi aduce un pic mai multă agitație pentru că lucrurile își mută atenția integral în sfera profesională, a ascensiunii voastre profesionale, a carierei voastre, a afacerii voastre. Așa că încercați pe cât posibil să vă structurați foarte bine ceea ce aveți de făcut, să vă organizați, pentru că puteți avea tendința de a vă precipita în anumite decizii, de a comunica poate prea rapid anumite idei pe care le aveți, anumite inițiative. Deci ar fi benefic totuși să vă gândiți de 2 ori înainte de a vorbi, înainte de a acționa, astfel încât ceea ce decideți în această perioadă să se așeze cât mai bine pentru viitorul vostru, da? Și când vă veți uita în urmă să nu regretați ceea ce alegeți să faceți în această perioadă. De asemenea, veți avea o vizibilitate mult mai mare la locul de muncă, veți fi mult mai populari, vă veți face auziți mult mai bine, da? Deci părerile voastre, ideile voastre, propunerile voastre vor fi mult mai ușor de comunicat, iar mesajul vostru va ajunge cu o mai mare ușurință în fața colegilor, a superiorilor voștri sau a subalternilor sau a colaboratorilor și așa mai departe. Deci este o perioadă bună în care să vă afirmați, dar totodată să fiți atenți și la modul în care gestionați toată această energie de foc, da? Pentru că ne aflăm în luna aprilie, care este luna voastră preponderent și automat energia voastră este la capacitate maximă și, cum bine știți, cei mult strică. Deci încercați să vă dozați această energie și să o direcționați într-o zonă cât mai benefică vouă și este în regulă să vreți să ieșiți în față, este în regulă să vă comunicați ideile și punctul de vedere, dar contează foarte tare și modul în care alegeți să faceți aceste lucruri, bine? Pe final de lună veți avea tendința să fiți puțin mai emotiv, mai ales că pe data de 27 aprilie va avea loc faza de lună nouă din semnul vostru zodiacal, deci vorbim aici de posibilitatea unor noi începuturi, de posibilitatea de a crea noi relații, mai ales în zona aceasta profesională, de a cunoaște oameni noi care să vă îndrume sau de la care să aveți ce învăța sau la care să puteți apela într-o colaborare de ordin profesional.
Deci se pot întâmpla lucruri benefice pentru voi în acest segment, cu condiția, da, să fiți atenți la, așa cum v-am spus, la modul în care vă dozați energia. De asemenea, tot pe finalul lunii, iubirea pentru voi va fi la cote maxime, veți dori să vă manifestați sentimentele, totodată veți avea ocazia de a vă pune în prim plan partea de creativitate, de a vă spori veniturile, da? Fie printr-o promovare la locul de muncă, fie poate primiți un bonus anual, fie poate există oportunitatea de a lega o colaborare nouă, de a semna un contract important care să vă propulseze în această sferă. Deci pot apărea în vizor chestiuni benefice pentru voi, astfel încât să progresați din punct de vedere profesional și financiar. Așa că fiți cu băgare de seamă, fiți atenți la oamenii care apar în viața voastră în această perioadă, fiți atenți la oportunitățile care vin către voi și încercați să vă dozați energia cât mai benefic, astfel încât să puteți profita într-un sens benefic de toate aceste energii și să le transformați în ce este mai bun pentru viitorul vostru. De asemenea, pentru o altă categorie de persoane care poate au ieșit din câmpul muncii, da, sunt la pensie, poate că vor auzi sau vor primi vești bune din partea copiilor, poate aceștia vor fi promovați la muncă, vor avea un succes profesional, vor avea un succes financiar. Deci se poate manifesta această energie și în direcția asta. Și acest lucru, bineînțeles, să vă bucure, să vă liniștească acolo unde este cazul, să împărtășiți, da, toată această energie frumoasă cu membrii familiei voastre. Deci, pentru voi, preponderent, luna aprilie este o lună foarte bună, o lună care vine către voi cu energie, cu posibilitatea unor noi începuturi din punct de vedere socio-profesional, cu posibilitatea de a vă expune mai mult, de a vă face simțită prezența mai mult și de a vă aduce în prim plan partea de creativitate, de inovație și de autenticitate, dragilor. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum am obișnuit, vom extrage și câteva mesaje de la cărțile Oracol. Ok, și a vrut să se întoarcă un card. Bun, mesajul vine de la Zodia Capricorn. Cardul cu numărul 22, numărul 22 este un număr maestru, vorbește despre echilibru, despre armonie, despre parteneriat și Capricornul, care este caracterizat de verbul eu folosesc. Da? Deci ideea de a, în primul rând, de a vă împământa, pentru că Capricornul este un semn de pământ, este un semn cardinal ca și voi, da? Adică este un semn care vine cu inițiativă și oferă direcție și perspectivă. Și de asemenea vă ajută să vă calibrați mai bine, să vă așezați. Energia de pământ ne ajută să ne ancorăm în realitate, să devenim mai pragmatici, mai serioși în ceea ce facem, mai responsabili, mai asumați și mai perseverenți. Iar Capricornul este simbolul răbdării, ceea ce, după cum bine știți, acest lucru vouă vă cam lipsește. Așadar, aveți nevoie în luna aprilie să integrați mult mai serios în viețile voastre trăsături din acest element, din elementul pământ, printre care, cu precădere, răbdarea și tenacitatea. Așadar, pentru voi, dragilor, se anunță o lună foarte frumoasă și sper să beneficiați la maximum de ea. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna aprilie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, pe data viitoare! Pa, pa!